Bună! Haideți să facem împreună un make-up haul. În primul rând, mi-am luat niște pensule de la Kylie. Le-am luat atât pe cele de ochi, cât și pe cele de față. Eu mai am încă o dată aceste pensule. Sunt de la un brand românesc. Se aplică foarte bine. Aplic foarte bine cu ele atât pe față cât și pe pleoape și mi se pare că este foarte ok să le mai am ca și dublură. Apoi mi-am luat tot de la ei un bronzer care este în nuanța Honey, așa arată, scrie VIP Professional pe el. Așa arată el și în interior arată așa. Eu mai am de la ei și un iluminator și am vrut să încerc și cum este cu acest bronzer. Eu până acum am folosit bronzer doar de la Morphe, așa că am zis că de ce să nu încerc și de la ei. Apoi mi-am luat acest blush de la Kiko în nuanța Unlimited, care arată așa, are și niște sclipici în el. O să meargă, cred că foarte bine la vară. Eu pe celelalte pe care le am de la Charlotte Tilbury și de la MAC și am zis să văd cum este și acesta, pentru că mi-a atras atenția când l-am văzut în magazin. După care mi-am luat acest concealer de la MAC, Pro Longwear Concealer. Este un concealer cu acoperire mare, este în nuanța NC20. L-am tot recumpărat de-a lungul anilor pentru că am nevoie de ceva cu acoperire mare. Pentru mine funcționează foarte bine. Cam așa este el. Și nu în ultimul rând mi-am luat și acest gloss care este de la Maybelline, este în nuanța 003 Moon, care este un după Fenty Fussy și are și niște sclipici în el. Acesta a fost haul-ul pe ziua de astăzi și ne revedem data viitoare. Vă pup!